Mi-e dor să alerg la joacă ca în copilărie, să nu am griji, facturi, să fac chiar pozi mie. Mi-e dor de frați, surori și de nepoți mi-e dor, că au crescut departe de mine unchiul lor. Mi-e dor de tatăl meu la ceruri ce-a urcat, și mamei e dor și-l plânge neîncetat. Mi-e dor de-a mea bunică ce ne aștepta la țară, vacanța de 3 luni ce o aveam în vară. Mi-e dor de rude, prieteni, oameni și veselie. Mi-e dor de dans, distracții și chiar de obeție. Mi-e dor să strâng în brațe și să iubesc cu foc, real, nu virtual, pe Facebook sau TikTok. Mi-e dor de îmbrățișări, emoții, sentimente. Mi-e dor de tot ce înseamnă frumoasele momente. Mi-e dor să merg la teatru, concert sau cinema, să mă întâlnesc cu oameni pentru a socializa. Mi-e dor să văd iar lumea cu zâmbet pe a ei chip, și de atâta dor făcut am acest clip. Am vrut mereu mai bine, ne-am tehnologizat și am uitat să fim oameni ce-am fost odată. Cu ochii în telefon nu vezi atât de mult. Timpul rapid te schimbă din copil în adult. Acum vezi fețe triste ce parcă stau să plângă, gândindu-se la bani de toate să le ajungă. N-am scris aceste versuri să vă întristez pe voi, ci să vă aduc aminte că oameni suntem noi. Să avem compasiune, să nu fim egoiști, să oferim un zâmbet pe chipul celor triști. De abandonăm emoții, încet, încet cu toți, ne-am transformat pe rând din oameni în roboți.